Nu, că eu sunt nebună și sunt venită din pădure. Normal că știu și normal că sunt plătite ca să fac asta, nu? Dar știi că s-ar putea să te îndrăgostești și de chestii din asta. Așa, când vezi că ești în largul tău, îți acordă multă atenție, care se îndrăgostește repede, dar nu-ți? Astea sunt relații pasagere, așa. Uite-mă! Nicușor, să nu vomiți, băiatul mamei! Lasă-mă că-i faci bine. Să-l treci... Băi, fetițul, femei, să-l treci pe între picioare înainte să pleci. O să-i vină rău la băiețel. Și n-are cine să aibă grijă de el, că e mic și el. Uite, așa faci și la capatus. La capatus asta? Nu, pe a venit cruduța la capatus. Și este și ea. Da? Nu mai e cruduța cu tonciul la ca la... Dar a fost și ea la capatus. A fost. A fost. Cum? Acum e Acum ai tonciul tot cu... cu cruduța. Deci Băi, te faci de râs, omule, acolo, ce naiba, mă? Face Caterinca, mă, îți dai seama. Fetele vor înghețată, cu fistic, cu fructe și cu ciocolată. Cred că le-au oprit muzica, da. Și acum le spune în cască, duceți-vă la Floricică. Vezi că ele sunt pe băieții, adică așa văd eu, cuplați. Cristi nu l-a băgat în seamă. Da. Păi și la voi atunci când au fost voi la fel. Da. Da. Eu ce face Andrada, eu ce face Cristiana, eu ce face Lăurica, Nicule, țipați. Nu. E, noi... Ce frumos o să visezi, Nicușor, în noaptea asta. Numai sirene. Ajunge în rai în seara asta. Cu credință, cu puțină din asta. În rai, la baie. Roxana. Iar Roxana. Ce poate să facă? Adică ce vrei să-și Roxana? O să facă duș. Cu apă rece. Așa. Facă duș cu apă rece. Să scadă nivelul. Să spele vase, să facă mâncare. Cred că eu așa am înțeles. Eu uite, știi, îi dă și în gură. Eu uite că nu mai are inhibiții. Mare rețineri. Cine știe ce o face Nicușor și noi nu știm. Marinică, ia-l dă ureche, Marinică. Dă-i una după ceafă. Pe nu, că sigur e. Băieți, acum o să vă găsesc. Da. Apă caldă. Sau ce? O, aveți? Ia. E foame. A deschis frigiderul. Bă, închide frigiderul. Ia gheață, mă. E bate vântul pe laptele. Zi-mă, nene, să închidă frigiderul la capac. A venit cu foamea. Face curent acolo, băi. Am cătat în frigider. A deschis ca să-i să facă sfârcurile. Tare, exact. Mie Dar nu îmi care zice. să timpea, uite, nu. Ce ai, mă? Are ea? Sau nu are? Are silicoane. Păi știu care N-are sunt silicoane, sutien. dar am crezut care să tien, știi? N-are, de-aia și deschis frigiderul ca să-i să... Să-i fie frig. Da, să-i se facă alea. Da. Să se ridice. Sticla de tequila. Hai, mă. Păi, dai seama când vine ăla frigul la tine. Da. de la Andrada. frigider. Ce? Vrei tequila? Nu. Petru? Bea cineva tequila? Nu. Ce să vrem? Sfint. Tequila. El inițiază. Ce-ai face, doamnă Nara? El inițiază. Ce poate să-i facă? Îi dă lecții cum vrea să-i dea stripperul ăla în public, dar atunci îl vedea o țară. Și el era băiatul cu minte. Și
Acum e în largul lui, nu-l vede nimeni. Dacă noi. Nu, dacă noi vedem acum și că o să facă materialul. Se liniștează toți banii acum. Dar știi ce să zic acum? Mamă, să fac materialul să zic Alexandra și la mine și mi-e ca o mare. Gata, Petrule, gata. Își caută ocupație, că n-au. Ia uite și pe ea că o face. Le arată. E bună că ai băgat alea acolo. Ia dați-vă la Ia o uite parte. pe ea. Ia uite, bagă! Pot băga sub ea. Vrea să ia de la Cristian, vezi? Aia tot I-a luat șapca, nu i-a luat-o. Ia, îmi pune șapca. Vezi, Cristi tot vrea să ia și ia după el. Da, auzi? Dă o farfurie să punem mai multe, că mie... Hai că fuge de tine, nu vezi? E, fuge. L-a tras de acolo, Maria! Săracul, ia că... Bă, Ia, ia. Andrei, ia, bă, fii bă cuvinte. Ce? Lasă distrez. Asta e. Bă, dă-mi fără de... Uite-și parade! Ia uite, a ridicat. Cine l-a ridicat? Ia! Ia? Da, stai niște că nu e el. Ia. Ia, Maria. La Marică, ia, că ei... Doamne, ce era să-i zic acum? Da, n-are treabă. Bă, nu degeaba le de la bord înainte. Se face... Se face de râs, Dacă ia să bagă ea. Ce vrei să-i Ia uite, toată lumea îți cheamă. Nu e mai el. Ea se distrează. Ia să știi. Că stai liniștit. N-are. Păi se vede că face totul la Caterinca. Vedeam că n-am plecat? Da, păi cum? Păi... Da, nici am dubii că face Caterinca. Dar nu arată bazea. Interesează acum. Ce stil barbar. Aha. Pe mămica, nu pe mine. Am greșit, îmi pare rău. A zis, am greșit, îmi pare rău. Marș. Și ia uite, el ceartă că de ce. O alergă, ce-i face noapte? Ia uite cum face. Câți de ăștia n-a trecut pe la Vreau și o puțină lămâie. Să s-a făcut... Nu, dar eu mănânc lămâie. Nu, eu mănânc lămâie de obicei. Ale, oprim muzica. Ia, gata, le băgați iarăși muzică. Păi cum, băgați-le muzică, ce naiba, n-ați zis că s-a încins băiatul acolo. Păi, Dar crezi că de ce ia uite ce trasuri! Stai că ți-a Cristian. Mai văzut funduleț? Băi, Nicule, ai omorât-o, mâncați, ești talentul E și tău. mai filav așa, știi? Mai finuț.